Bună, eu sunt Carmina și îți urez bun venit la o nouă ediție Turism Market Insider. Astăzi vorbim despre User Experience în turism cu un invitat special. Astăzi vorbim despre User Experience în turism cu Eugen Podloc. Eugen reprezintă compania UX Studio, care se ocupă cu optimizarea experienței utilizatorilor și a ratei de conversie. Bine te-am găsit, Eugen! Bine ai venit! Astăzi vorbim despre experiența utilizatorului sau user experience, după cum spuneam, din punct de vedere al unei companii de turism, cum ar fi o agenție de turism sau o unitate de cazare. Care este primul lucru pe care vrei să-l transmiți publicului nostru care este format din aceste companii de turism? Păi cred că primul lucru este să conștientizeze că acest subiect este foarte important, mai ales dacă au o activitate online, își bazează mult din afacere, din comunicare cu publicul, se întâmplă online prin intermediul unui site și asta contează să conștientizeze că e important lucrul ăsta. Ok, cum ar trebui să arate site-ul unei companii de turism din punctul tău de vedere? De exemplu, dacă tu ai fi client, ce ai vrea să găsești acolo? Hai să luăm un pic etapizat așa. Primul lucru este că un site ar trebui să fie estetic, plăcut. Pentru că utilizatorii atunci când ajung pentru prima dată pe un site, au cam între 3 și 6 secunde la dispoziție să decide dacă rămân pe site-ul respectiv și continuă navigarea sau părăsesc site-ul și merg mai departe. De asta e important. E ca atunci când intri în orice local, într-un restaurant, într-un hotel, în orice locație, prima impresie îți face, pe care ți-o faci, aia te ajută să înțelegi dacă rămâi în locația respectivă sau dacă pleci. De asta e important, primul lucru e să oferi această atmosferă estetică bună, un design minimalist, nu foarte încărcat, cu elementele strict necesare. Cam asta ar fi prima etapă. Apoi ar trebui să faciliteze accesul utilizatorului către ce-l interesează. Dacă utilizatorul a venit pe site-ul respectiv ca să găsească o ofertă de vacanță, o idee de vacanță, ar trebui să poată să facă lucrul ăsta foarte rapid, să ajungă la pagina de prezentare a ofertei. Apoi, când vorbim de prezentarea ofertei în sine, trebuie să-i oferi suficientă informație astfel încât să poată să ia decizia de a merge mai departe, adică de a contacta un reprezentant sau de a cumpăra, de a face o tranzacție pe site-ul respectiv. Și aici e important să oferi toată informația necesară ca să nu riști să lași utilizatorul să plece în alte locuri să caute informații. De exemplu, dacă descrii un hotel, ar trebui să-l descrii suficient de bine cât să ofere suficiente informații utilizatorului de la decizie, altfel o să plece și o să caute despre hotelul respectiv pe Google sau prin alte metode și e posibil să nu se mai întoarcă pe site-ul tău, poate să ajungă pe site-ul competitorilor sau în alte lucruri. Și e un lucru pe care nu ți-l dorești. În cele din urmă, dar nu neapărat e foarte important lucrul ăsta, trebuie să oferi posibilitatea de a face această tranzacție, practic, fie că își manifeste interesul față de oferta respectivă, fie vrea să cumpere chiar, dacă există posibilitatea de a cumpăra direct pachetul turistic, dacă vorbim de o agenție de turism, atunci trebuie să site-ul respectiv să ofere o experiență de interacțiune foarte facilă, rapidă, fără mari bătăi de cap pentru utilizator. Ok. Are un site bine pus la punct, înseamnă că are destul de multe elemente pe care trebuie să le aibă foarte ușor de accesat pentru client, dar totodată toate elementele pe care mi le-ai spus tu mi se par destul de logice sau de așteptat să fie acolo. Sigur. În general, un site trebuie să fie simplu, dar e foarte greu să faci ceva simplu. Și atunci trebuie să ai curajul și puterea să vezi la ce elemente de pe site renunți. Și practic ar trebui să conștientizezi și să
să faci un inventar al tuturor elementelor de fiecare pagină, să vezi ce rol au fiecare în procesul de informare și convingere a utilizatorului. Hai să vorbim puțin despre vânzările în turism. Cum ar trebui să fie site-ul unei companii de turism astfel încât acesta să atragă vânzări? După ce te-ai obișnuit să, după ce aduci traficul relevant pe site-ul tău, în primul rând trebuie să aduci trafic relevant, că trebuie... Oamenii interesați de ce exact, exact. După ce ai adus oamenii relevanți, trebuie să facilitezi, cum am mai spus, tot ce vor ei să afle în interacțiunea cu site-ul. Adică, dacă au venit cu un gând clar că vor să meargă într-o anumită destinație, trebuie să facilitezi, această interacțiune să ajungă cât mai repede strict într-o pagină unde e prezentată doar destinația respectivă. Dacă nu știu destinația și vor să ajungă într-un anumit tip de vacanță, vor să zic un sejur pentru luna de miere, dacă vorbim de situația asta, trebuie cât mai repede să-i ducem în zona respectivă unde le vorbim pe site doar despre subiectul respectiv. Apoi trebuie să descriem în așa fel oferta cât să fie relevant nevoilor lor. Deci trebuie să știm foarte clar către cine se adresează oferta respectivă și să scoatem în față beneficiile pentru ei. Și apoi, cum am mai spus, trebuie să le permiți ca să facă tot procesul ăsta de achiziție sau de comandă, să zic, să o faci foarte simplu, dar în același timp să soliciți toate informațiile necesare pentru a putea derula această tranzacție. Ok, există cumva o serie de factori care influențează vânzările unui site, vorbind la modul general? În afară de partea comercială, de preț și atașat unde e ofertă, unde deja partea asta ține mai degrabă de business mai mult decât de partea de utilizarea site-ului, printre cele mai importante, dar cred că chiar cel mai important element este încrederea pe care ți-o dă site-ul respectiv. Și asta, încrederea asta poate să aibă în spate un brand cunoscut pe piață și sau să-ți dea din cum arată site-ul la nivel general și cine, ce alte entități cu nume mari sunt prezente în jurul brandului respectiv. Adică dacă site-ul scoate în față faptul că este autorizat de o structură mai mare, să zic, sau dacă a câștigat anumite premii, dacă știe să scoate în față anumite informații de la clienții anteriori, niște testimoniale, niște păreri, formele astea, anumite forme de social proof sau tehnici de social proof, ajută foarte mult pentru a stabili această încredere față de brand. Și nu în ultimul rând, partea de experiență pe care ți-o oferă site-ul când navighezi. Și aș vrea să fac chiar o comparație aici cu un mediu offline, să zic. Atunci când intri într-un restaurant, de exemplu, primul lucru pe care îl iei în vedere este cum arată restaurantul. Asta este un lucru care te face să rămâi sau să pleci să cauți alt restaurant. După, dacă ai decis să rămâi totuși în restaurantul respectiv și te așezi la masă, contează fiecare detaliu. Contează cum e aranjată fața de masă, contează cum e servirea, contează cum e scris meniul, dacă înțelegi ce scrie acolo. Evident, contează și bucătăria din spate, adică toate elementele astea micuțe combinate contează și ajută la experiența ta în acel restaurant și, prin urmare, ajută după aia și la loializare. Dacă ți-a plăcut odată, previi. Și asta e foarte important. De exemplu, în cazul unui site de turism, fie o unitate de cazare, fie o agenție de turism, e important ca odată ce creată experiența plăcută unui utilizator, să vrei să revină după aia, pentru că ne dorim clienții reali, nu? Normal. Ultima întrebare. Ce înseamnă să ai un site user-friendly și care sunt beneficiile unui astfel de site?
aș putea să traduc în română user-friendly, înseamnă prietenos cu utilizatorul. Exact. Și prietenos, cam asta înseamnă. Înseamnă să-i ofere răspunsurile pe care le au utilizatorii, să le ofere rapid, fără mare efort din partea lor de a, de a căuta, dacă vor o anumită informație, să o găsească rapid în site. Să învățăm, deja etapa ulterioară, să învățăm ce îi place fiecărui utilizator și să încercăm să-i personalizăm experiența ca să se simtă luat în seamă și ar trebui cât mai mult să replicăm o zonă, de exemplu, din offline. Când intri într-o agenție offline, în sediul unei agenții, experiența pe care o ai acolo, de la cum te salută persoana vânzător sau agentul de turism, de la cum îți prezintă ofertele, toate lucrurile astea contează foarte mult și atunci trebuie lucrat la fiecare element în parte ca, pe total, să faci acest site, să faci prietenos cu utilizatorul, adică user-friendly. Adică ușor de utilizat. Ușor de utilizat, da. Mulțumesc frumos, Eugen! Și mulțumesc! Și mulțumim și ție că ne-ai urmărit și ne vedem data viitoare la o nouă ediție Turism Marketing Insider. Mulțumesc!